Bună seara și bine v-am găsit la o nouă emisiune Cultura la obiect. În această seară vorbim despre mașini, despre modul de a conduce în trafic. Până la urmă și acest lucru este tot o cultură. Bine, o cultură a noastră, a celor care conducem în fiecare zi și care trebuie să învățăm cum să mergem cu mașina prin orașe, la drumuri întinse, cum să protejăm pietonii care îi întâlnim în drum sau alți participanți la trafic. Dar pentru a dezbate acest subiect, l-am alături de mine pe Cristian Dunavățu, vicepreședinte Rider. ACS Rider, da. Da, nu te-am botezat. Nu. Eu am o prost obicei să botez oamenii. Nu, este bine, este ok. La câți oameni am botezat în această emisiune, trebuie să-mi fac crescătorie de curcani. Bun, hai să începem în felul următor. În primul rând, să le spunem celor care ne urmăresc acum cu ce se ocupă această asociație. Asociația pe care o reprezint este o asociație cu profil sportiv, o asociație care își desfășoară activitatea în municipiul Târgu Jiu, în județul Gorj și în competiții sportive la nivel național. Și, bun, acum am văzut că această asociație a adus un curent în Târgu Jiu, cel puțin, de la nivel național, sau era buggy. La ce se referă acest lucru? Buggy... Acest curent buggy. Buggy sunt mașinuțele care pentru prima dată în România au fost construite la Târgu Jiu de președintele nostru Vasile Șerban. Niște mașinuțe care au fost adaptate în principal și pentru prima dată pentru un traseu de macadam. Ulterior am reușit să ducem acest sport în cadrul Federației Române de Automobilism Sportiv și avem buggy-uri în multe discipline din cadrul Federației. Bun, ce am văzut iar la voi de-a lungul timpului, v-am mai urmărit puțin și pe Facebook, avem și prieteni comuni care țin foarte mult la acest sport. Voi sunteți o asociație care chiar ați făcut lucruri faine pe acest domeniu, inclusiv, într-un fel, ați dus municipiul Târgu Jiu pe harta României în acest sport. Până la urmă este un sport. Da, este un sport, este o disciplină care în ultima perioadă a căpătat o notorietate în cadrul disciplinelor de automobilism. Este o prezență foarte interesantă pe lângă automobile la fiecare competiție. Avem un feedback pozitiv de la colegii din țară. Ce să vă zic, buggy a prins foarte bine, este o mașină spectaculoasă, o mașină care se conduce rapid și care și pilotului oferă satisfacție, dar și spectatorului. Am o rugăminte, vorbim la pertu. Da, ok. Așa sunt obișnuit în această emisiune și uite, vreau să te întreb în felul următor. Până la voi sunteți, exact cum spuneam, sunteți un punct de reper și ați putea să aduceți foarte mulți oameni în Târgu Jiu. Discutam înainte de emisiune. Așa este. Cum puteți să aduceți voi oamenii în Târgu Jiu, turiști din multe zone ale țării, prin acest sport? Și cum putea să se implice comunitatea locală să vă ajute? Am înțeles. Se poate face o dezvoltare pe mai multe direcții, pentru că noi deja organizăm la Târgu Jiu de 20 de ani de zile competiții. Inițial au fost competiții locale, zonale, acum am ajuns la nivel național. Putem aduce oamenii la Târgu Jiu prin organizarea de competiții, pentru că la fiecare competiție de rallycross vin poate 400-500 de persoane care stau în Târgu Jiu în jur de 4 zile, 5 zile, depinde de fiecare. Și fiecare pilot, fiecare echipă vine cu un staff de cel puțin 4-5 persoane. Adică un mare beneficiu pentru municipiul Târgu Jiu. Pe lângă asta ar fi și partea de agrement, unde s-ar duce cumva informația că la Târgu Jiu există ceva ce se întâmplă doar la Târgu Jiu. Niște mașinuțe care pot fi și sportive, dar și conduse și în scop de agrement. Și cred că asta ar aduce oameni la Târgu Jiu, sau dacă nu ar aduce, cu siguranță cei care ar trece prin Târgu Jiu, majoritatea cred că ar vrea să încerce acest lucru. Mai ales că e un segment cumva de noutate față de buggy-urile construite, față de buggy-urile cumpărate. Buggy-urile construite au cumva alte aptitudini, alte caracteristici și te bucuri de un lucru unic. Acum, tu ai experiență. De când ești în această asociație? Și din 2007. Mulți înainte. Mulțumesc. Deci din 2007. Practic te-ai plimbat prin foarte multe locuri din România sau poate chiar și din peste granițe cu acest sport. Da. Dar hai să ne limităm puțin la România. Care este diferența între ce se întâmplă la Târgu Jiu și ce ai văzut prin alte părți? Și ce ai vrea, de exemplu, să aduci din altă zonă a României să se întâmple și în Târgu Jiu? Aș vrea să mai punctez la întrebarea trecută încă ceva, da. Pentru că noi avem o bază foarte
foarte ok din punct de vedere al reliefului la Târgu Jiu. Este foarte apreciată în țară. Este cumva unică prin diferență de nivel și complexitate. Și cred că ar aduce oameni la Târgu Jiu dacă această bază ar fi o bază oficială și aș putea să aduc școli de pilotaj care să facă aceste cursuri la Târgu Jiu, chiar și pentru antrenamente. Deci încă un segment am atinge aici. Uite, bun, vreau să te întreb altceva, dar revin la ce ai spus tu acum, folosesc puțin de răspunsul tău. Voi faceți și adică mă învățați pe mine cum să merg cu această mașină? Aveți și o școală special pentru așa ceva? Sau dacă eu, de exemplu, vreau să mă apuc de mâine de buggy, ce trebuie să fac? În primul rând. Păi, în primul rând, trebuie să deveniți membru al asociației pentru a fi o activitate oficială. Vom avea, sper, din anul 2023 ceva cursuri de inițiere pe acest segment de autocross și pe partea de automobilism, special pentru disciplina buggy. Și da, cred că ați putea veni începând cu 2023 să testați un buggy și de ce nu să facem niște cursuri, chiar dacă sunt ele de inițiere, eu sunt convins că găsiți și pe drumurile publice ceva comun. Bun, care este punctul comun între buggy și drumurile publice? Păi orice autoturism trebuie să înveți să-l controlezi corect. Corect. Și dacă mergem prin trafic, vedem pe foarte mulți care nu prea au treabă. Se întâmplă aceleași fenomene fizice atunci când mergi cu un autoturism pe drumurile publice cu ce se întâmplă pe pistă. Numai că pe pistă poți să faci chestia asta în siguranță și deocamdată pe o anumită suprafață. Cu toate că macadamul și asfaltul sunt două suprafețe total diferite, cu siguranță aici învăța și după macadam, pentru că acolo toate efectele sunt puțin mai pronunțate. Dacă o mașină pe asfalt pleacă spatele în anumite condiții, pe macadam condițiile cumva se reduc la cel puțin jumătate. Vorbeam înainte de emisiune, într-un fel, ce îmi dau seama din ce am vorbit și înainte de emisiune și acum din răspunsurile tale, acest sport te și ajută pe tine ca șofer, într-un fel, să te educi. Am dreptate sau nu am dreptate? Da, este. Despre asta este vorba. Făcând o statistică la nivelul clubului nostru, a reieșit că în timpul mulților ani de competiții sportive și de antrenamente, am avut în cadrul clubului peste 40 de adulți. Acum vorbesc strict de adulți. Toți acești adulți și-au reglat mult mai bine comportamentul pe drumurile publice și am ajuns la performanța de a nu produce niciunul dintre ei, să nu provoace un accident rutier și nici să nu fie implicat într-un accident cu pagube materiale serioase. Pentru că înveți anumite sporturi, automobilismul în general, cumva te temperează și îți ascute simțurile mai mult decât suntem noi obișnuiți în urma unei școli de șoferi. Că tot vorbim de școlile de șoferi. Bun, acum ai și această experiență cu acest sport. Ești și șofer, te plimbi prin oraș și prin țară. Unde crezi că noi șoferii greșim? Aici e o discuție foarte, foarte mare și foarte amplă. Probabil infrastructura ne pune bețe în roate. Noi ca șoferi nu știm să adaptăm, să respectăm și viteza și totul este strâns legat și de condițiile de deplasare, condițiile meteorologice, condițiile drumului. În ultima perioadă suntem și puțin distrași de la... telefonul. Exact, cu telefonul, Facebook, prieteni în mașină, se râde, și atunci cumva aceste lucruri totalizate duc la... Lucruri care nu ar trebui să ducă. Lucruri care nu ar trebui să ducă. Uite că tot așa vorbeam înainte de emisiune. Știi că la noi sunt zone în Târgu Jiu, chiar și în afara Târgu Jiu, unde se fac liniuțe, sunt copii care își ia carnetul de 2 zile și fac întreceri ca să au o fată în dreapta și trebuie să o impresioneze. Cum putem să educăm pe acești oameni prin intermediul acestui sport? În primul rând, ar trebui să avem o bază special amenajată, o bază unde să se poată întâmpla aceste lucruri. După aceea, trebuie invitați și acești tineri
să vadă ce înseamnă controlarea unui autovehicul în anumite condiții pe care ei nu le iau în calcul și condițiile astea cumva le încearcă pe drumurile publice. Neavând experiență, se întâmplă accidente sau chiar tragedii. Și am văzut că în ultima sau perioadă, chiar tragedii. Da, cel puțin în ultima perioadă în județul Gorj am avut accidente foarte multe în comparație cu alte zone din România. Foarte multe. Da, am făcut o statistică pentru că lucrăm, cel puțin în 2023, am mers foarte mult pe statistici și cel puțin până la nivel de an 2020, cât am reușit să aprofundez, România era pe primul loc la accidentele rutiere. Și chestia asta cumva ar trebui să aducă un semn de întrebare și cumva ar trebui să ducă șoferii într-un anumit punct când trebuie să fie mai pregătiți. Mai pregătiți, iar pregătirea asta nu se face în școala de șoferi, pentru că de acolo pleci cu cunoștințe minime și se face ulterior printr-un curs de conducere defensivă, iar pentru doritori, conducere sportivă. Uite, la un moment dat, dacă nu mă înșel, poate mă înșel, era discuție se spunea că dacă rămâi fără permis să faci astfel de cursuri pentru viteză. Era la un moment dat o discuție sau nu? Poate mă înșel. Este, dar nu neapărat. Eu cred că ar trebui să gândim proactiv și să facem cursul înainte. Să-l facem înainte? Adică nu este nicio rușine, mulți confundă cursul de conducere defensivă cu un curs de, nu știu, perfecționare conducere. Este total diferit pentru că înveți niște lucruri foarte interesante, noi și care cu siguranță vor ajuta pe tine și familia ta să mergi mai în siguranță. Iar în momentul când alt participant la trafic face o greșeală, să ai aptitudinile necesare să poți evita sau să poți evita cu efecte mai mici decât în momentul când nu ai avea această pregătire sau nu ai fi foarte atent. Deci acest sport buggy te ajută să faci aceste lucruri? Buggy e doar o ramură, o disciplină a automobilismului. Automobilismul în general te ajută să faci chestia asta. Tot așa vorbeam înainte de emisiune că știu, cel puțin din ce am văzut pe la televizor, că sunt zone în România unde au astfel de circuite în care eu, dacă am o problemă și vreau să-mi testez adrenalina, mă duc acolo, mă dau cu mașina, după care plec. Din câte știu. Nu este chiar așa, dar se poate interpreta. Se organizează track day-uri în anumite zile și șoferii merg acolo, plătesc o taxă, trebuie să respecte niște reguli, fac normal, un număr de ture de circuit sau în funcție de timp, adică ai 30 de minute să mergi pe circuit. Timp de 30 de minute mergi pe circuit. Trebuie să respecti anumite reguli, dar în principiu poți să mergi la limita automobilului sau la limita ta, ca și pilot, ca și șofer. La nivelul municipiului Târgu Jiu, nu v-ați gândit prin intermediul acestei asociații să faceți un astfel de traseu? Bine, eu știu că la un moment dat au fost discuții de mult timp, de foarte mult timp pe acest subiect. Noi avem un traseu la Preajba, un traseu al primăriei Târgu Jiu, pe care noi ne desfășurăm activitatea. Ramura noastră se numește Rallycross. Ar presupune un traseu de asfalt și macadam combinat, însă noi în acest moment nu ne putem bucura decât de macadam. Ca să putem face cursuri de conducere defensivă ne-ar trebui și o parte cu asfalt, pentru că acolo trebuie să simulezi anumite probleme și macadamul v-am zis că nu este chiar apropiat de ce se întâmplă pe drumurile publice. Dar tot la fel se poate învăța și acolo. Ați avut, de exemplu, discuții cu administrația publică locală pe o astfel de acest subiect, adică să fie un parteneriat între voi și administrația publică locală, să spuneți, domnule, vrem să facem asta, haideți să ne găsim de comun acord. Da, am discutat, problema este cumva știută până la nivelul domnului primar. Da, încercăm pe viitor să punem cap la cap. Greșit, scuze-mă că te întrerup, discuția asta este de pe vremuri, nu de acum. Da, este de mai mult timp. Chiar în ultimii 2 ani de zile am discutat cu domnul primar și încercăm să găsim o soluție să putem face baza sportivă pentru mai multe sporturi și, de ce nu, pentru toți locuitorii municipiului Târgu Jiu să aibă unde să testeze o mașină, să vină să vadă
să se inițieze în conducere defensivă, chiar și sportivă. V-am zis că deja când treci în partea de pilotaj este un segment mai sus al conducerii sportive. Este greu să devii pilot? Sau ce trebuie să faci ca să ajungi pilot? Că în primul rând trebuie să ai o pasiune, trebuie să ai pasiune pentru automobile, trebuie să ai ceva cunoștințe, dar de asta ne ocupăm noi. Cunoștințe pe parte de condus sau și de mecanică? Nu neapărat cunoștințe de fizică, în primul rând. De fizică? Da, de ce? Da, pentru că dinamica autovehiculului este foarte complexă. Eu conduc de atâtea de niciodată m-am gândit la acest lucru. Credeți-mă, dacă acum, bine, de pe la matematică e ceva cu Pitagora, cu astea să n-are treabă. Da, se poate face. Da, se fac un sistem de forțe în anumite momente. Deci sunt forțe în momentul în care te duci trebuie să le cunoști pe acestea. Da, și atunci trebuie, cumva se poate duce până la fizică de nivel universitar. Uite, dăm și mie exemplu de o situație în care ești la volanul unei mașini, ori în trafic, ori în buggy, și ai o anumită forță și trebuie să știi cum să reacționezi în momentul respectiv. Păi, cumva chestia asta se simte și pot să-ți dau exemplu adaptarea vitezei într-o curbă. Da, că sunt unii care intră în curbă cu 150 și pe urmă se duc drept în față și nu știu ce să mai facă. Acum vorbim doar de partea de conducere într-o curbă. Așa, pe chestia asta putem să facem subiectul mult, mult mai mare. Pentru că se pot face și se pot explica absolut toate momentele unui astfel de viraj. Bun, într-un astfel de sport și în viața de zi cu zi pe stradă, trebuie să știi să conduci sau trebuie să știi să și conduci, dar să-ți cunoști și mașina cu care pleci la drum? De ce întreb lucrul ăsta? Am văzut, de exemplu, de multe ori, inclusiv la televizor, văd pe unul cu o mașină cu cai putere micuț, că se ia la întrecere cu unul care are cai puteri foarte mari. Trebuie să cunoști bine și mașina cu care umbli. Asta clar, că trebuie să cunoaștem autovehiculul cu care ne deplasăm în mare măsură, dar în primul rând nu avem ce să facem competiții pe drumurile publice. Asta e prima greșeală. Asta e prima greșeală care se întâmplă. Eu am pățit odată la un moment dat cu cineva. M-am băgat în scuze, nu că m-am pus să mă întrec cu respectivul. Veneam undeva despre Petroșani, era un începător, semn, și a început să facă pe defileu, zicea că era la raliu. Sunt foarte dese, mai ales după ora 0 în municipiul Târgu Jiu, dar am vorbit că și tinerii cumva trebuie să și... Sau mai nou să duc acolo, la parcare, când te duci spre Bumbești Jiu, pe dreapta, acolo. Au găsit diverse locuri pentru a-și consuma adrenalina, numai că nu o fac sănătos. Și nu conștientizează că aceste probleme pot crea alte probleme mult mai mari și se poate spune că o greșeală într-o noapte poate să depindă viața tânărului respectiv de chestia aia. Uite, de exemplu, știm că sunt anumite zone în Târgu Jiu și în afară, pe lângă Târgu Jiu, unde sunt astfel de tineri. Ați făcut vreodată vreo campanie în rândul lor? Nu știu, să faceți cu pliante, să spuneți, uite, noi avem un traseu. Veniți acolo decât să faceți prostii pe aici, să vă învârtiți prin parcare sau să faceți liniuțe. Am încercat să purtăm discuții am avut ceva parteneriate cu școli din astea unde se acordă și permisul de conducere. Da. Am avut parteneriat cu un liceu din Craiova, special auto. Am avut mai multe interacțiuni cu tinerii. Într-adevăr, este o problemă, știm chestia asta, dar nici nu putem să-i aducem într-o bază sportivă unde nu le putem arăta foarte multe. De asta ziceam că baza trebuie adusă la un anumit nivel, după care putem să facem chestia asta. Și credeți-mă, sunt 100% convins că multe dintre probleme nu ar mai avea loc. Că vorbeam de, ce spuneai tu, de baze sau de această problemă, că nu aveți o bază 100%, adică ok. Baza este, dar ar mai trebui îmbunătățită. Cu toate acestea am văzut că aveți campioni de la Târgu Jiu, ați format campioni. Cum reușiți să faceți acest lucru în condițiile în care nu aveți o bază? Că sunt unii care au bază și nu știu ce să facă. Este baza sportivă. Adică o bază pusă la Noi acum vorbim strict de sportul pe care activăm, rallycross și slalom paralel în principal, deși avem și juniori și seniori care merg și la asfalt. Am reușit să ne pregătim pe baza sportivă la Preajma, dar doar pentru competițiile unde se desfășoară pe macadam. Și da, am adus foarte multe titluri pentru Târgu Jiu, deși nu se cunoaște prea bine. Păi nu, uite, am avut undeva la 30 de titluri până acum. Apropo de acest lucru, sincer, nici eu nu știam foarte multe despre această asociație, dar am avut ocazia să te cunosc în urmă cu vreo 2 săptămâni sau 3.
la bibliotecă. Mi-a plăcut cum ai prezentat această asociație și de asta am zis să facem această emisiune. Da. Îmi fac colegii semn că trebuie să luăm o scurtă pauză publicitară. Revin după pauza publicitară. Când o să împlinești 18 ani, unde o să faci școala de șoferi? La școala de șoferi auto TNC. De ce? Pentru că sunt profesioniști. Personal profesionist, autovehicule performante, plus multe alte facilități. Școala de șoferi Auto TNC. Noi te ajutăm să faci primul pas pentru permisul de conducere cu cele mai moderne dotări. Sală de curs cu sistem informatic, program flexibil pentru orele de conducere, pregătirea și consilierea dosarului de către cei mai buni specialiști în susținerea examenului final și mai ales un impresionant parc auto. Pornește la drum cu cei mai buni. Obține acum categoria de permis auto A, B, C, BE, CE sau chiar D. Ne găsiți în Târgu Jiu, vis-a-vis de prefectură, în incinta hotelului Brâncuș. Telefon 0765 050111. Vrei permis? Visul tău devine realitate cu școala de șoferi Auto TNC, cu o experiență de peste 7 ani. Vino și califică-te în unul din cele 10 sedii ACCRC internațional din țară. Portofoliul nostru de cursuri este pregătit pentru tine. Avem o gamă largă de peste 150 de cursuri pregătite să te inițieze în noua ta carieră de succes. Fie că dorești să pornești o firmă sau vrei să înveți tainele bucătăriei sau contabilității, noi îți stăm la dispoziție. La final vei primi diploma recunoscută de Ministerul Muncii și Justiției Sociale și Ministerul Educației Naționale. Relații la sediul din Târgu Jiu, județul Gorj, strada Traian, bloc 9, birou 4, parter, la numerele de telefon 0353 418 580, 0761 909 534 sau pe www.accrcinternațional.com. Încă din 2009, Mentor Beton inovează constant și dezvoltă beton la cel mai înalt nivel. Standardele noastre de calitate și un potențial ridicat de inovare ne dau un avantaj competitiv pe piață prin calitatea betoanelor oferite de noi, ținând cont în permanență de calitatea materiilor prime, dotările tehnice și stația computerizată cu o capacitate de producție de 120 metri cub pe oră, personal calificat și cu experiență îndelungată în proiectarea, producția și testarea betonului, monitorizarea continuă a procesului de producție. Venim în sprijinul clienților cu servicii de transport prompt, deținând o flotă de mari dimensiuni cu autobetoniere moderne. Oferim în același timp o soluție confortabilă pentru turnarea betonului la distanță sau la înălțime mare cu ajutorul autopompelor noastre Putzmeister și Schwingstetter de ultimă generație. Producem beton pentru orice tip de proiect și oferim servicii de testare în laboratorul propriu autorizat gradul 2. Mentor Beton. Cel mai beton. Ai probleme cu vederea? Oviral Optic păstrează sănătatea ochilor tăi și va aduce bucuria reducerilor de preț de până la 50% la toate produsele în limita stocului disponibil. Oviral Optic vă oferă consultații gratuite făcute de specialiști. Ne găsiți în Târgu Jiu, strada Victoriei, numărul 35, zona Parâng, lângă stația de taxi și la numărul de telefon 0722 570 579. Oviral Optic are grijă de ochii tăi. Bună ziua, băieți! Bună ziua, doamnă! La revedere!
colectează în sacul galben hârtie, plastic, doze de aluminiu. Prin reciclare, deșeurile prind viață. Participă și tu. Mediul înconjurător depinde și de tine. Natura, mereu o provocare. Doar te poți baza întotdeauna pe un aliat puternic, motoferăstrăul tău Stihl. Cu tehnologie Stihl M-Tronic, greutate redusă și performanță ridicată. Descoperă gama variată de motoferăstraie Stihl, dar și ofertele speciale pentru toate motouneltele Stihl în complex Eurosport, plus gama completă de accesorii, consultanță tehnică, service în garanție și post-garanție. Pentru mai multe detalii, planuri de vânzări în rate și condițiile de transport la domiciliu, vino în magazinele Eurosport din Târgu Jiu, strada Victoriei, bloc Aparter și complex Eurosport, Calea București numărul 9, dar și în magazinele Eurosport din Târgu Cărbunești, Motru și Novaci, Drobeta, Turnul Severin, Strehaia și Baia de Aramă. Stihl, pregătit pentru orice provocare. Vienna Medical. Vienna Medical oferă servicii medicale la cele mai înalte standarde: neurologie, neurochirurgie, cardiologie, diabetologie, ORL, pneumologie, ortopedie, psihiatrie, medicină internă, chirurgie vasculară și generală, urologie, obstetrică și ginecologie, pediatrie, nefrologie și gastroenterologie. Acum și în Târgu Jiu, laboratoarele Regina Maria vin în ajutorul sănătății dumneavoastră cu un pachet de peste 1600 de analize, inclusiv litotriția extracorporală. Sunt doar câteva motive să alegi cu încredere echipa Vienna Medical. Așteptăm în Târgu Jiu, strada Bicaz, numărul 48, bloc 48, parter sau pentru programări la telefon 0721 259 999 și 0353 56 56 56. Restaurant Dacia din Craiova este brandul de care aveți nevoie pentru reușita oricărui tip de eveniment din viața dumneavoastră. Cu un cadru exclusivist, Restaurant Dacia vă pune la dispoziție două săli, una cu o capacitate ce pornește de la 40 până la 100 de locuri și respectiv de la 80 până la 230 de locuri. Restaurant Dacia vă asigură aranjamentul sălii și cel floral, iar prețul unui meniu pornește de la 200 de lei. Vă așteptăm în Craiova, strada Caracal, la Complex Dacia și la telefon 0766 640 934. Restaurant Dacia, garanția unui eveniment reușit. Am revenit la a doua parte a emisiunii și continuăm discuția din prima parte despre Asociația Riderii. Da? Asociația Riderii, da. Bun, în prima parte noi am vorbit mai mult despre ce înseamnă buggy. Hai să vorbim puțin despre asociație. Ce să zicem, asociația a început activitatea, de fapt, unii membri ai asociației. Bună întrebare, vreau să fiu membru la voi. Ce trebuie să fac? Unde vă găsesc? Trebuie să completați o adeziune. Suntem pe Facebook, avem o pagină Facebook și un cont Facebook. ACS Rider Târgu Jiu. Deci cum denumirea asociația. Exact. Da? Trebuie să completați o adeziune și să participați în principiu la ședințe în măsura timpului disponibil. Și când avem competiții, cu siguranță suntem acolo. Și deci vin la voi ca membru, după care stau alături de voi și încep să învăț ce se întâmplă în acest domeniu. Da, oamenii vin interesați de mai multe aspecte. Unii vin cu copii, unii vin pentru competiții sportive, unii vin pentru agrement, unii vin pentru a învăța anumite lucruri, unii vin pentru poate cunoștințe de mecanică sau pregătirea unui automobil sau... Deci sunt direcții diferite, da. Că tot vorbeam de asociație, uite, tot așa din discuțiile noastre am înțeles că voi ca asociație, da? Da. A spus sau vreți să puneți bazele unui muzeu. Am pus cumva bazele unui muzeu. Momentan este cumva la un stadiu incipient. A fost organizat în curtea noastră, în curtea atelierului asociației la Preajba. Acolo avem cea mai mare parte din mașințe construite de noi, că de fapt despre asta voiam să vă zic, că unii membri ai noștri au început prin anii 2000, au construit buggy-uri, primele buggy-uri din România. Am făcut competiții locale până prin anul 2014 inclusiv, după care în 2014 am fost la prima competiție națională și atunci am primit invitația de a participa alături de celelalte discipline de automobilism sportiv din partea federației.
Deci, să revenim la faza cu muzeul. Dacă eu, de exemplu, vreau să vin mâine să văd muzeul, la ce stadiu este incipient, pot să văd ceva acolo. Da, sunt câteva mașinuțe expuse, avem foarte multe lucruri, cea mai mare parte din trofee, partea de echipamente, și mașinile care au făcut istorie în România, că până la urmă asta ziceam înainte de emisiune, că la nivelul automobiliștilor din România, cumva Buggy e văzut ca un brand pentru municipiul Târgu Jiu. Păi așa cum lumea știe de Târgu Jiu și de Brâncuși, și tot timpul Brâncuși este asociat cu Târgu Jiu, în partea asta automobilistică, cândva, cum aude cineva de Buggy, se gândește la Târgu Jiu. Păi dacă stau bine să mă gândesc, cred că apăreți și în acel filmuleț de prezentare a municipiului Târgu Jiu. Da. Un filmuleț. Sunteți acolo și voi. Da. Am fost invitat să participăm. Adică oamenii care vin în Târgu Jiu poate să ia legătura cu voi ca să-și petreacă puțin timpul liber acolo. Da, se poate face și chestia asta și se poate vizita muzeul, numai că nefiind o locație 24 din 24, 7 din 7, încercăm pentru anul 2023 ca un weekend pe lună să fie posibilitate de vizitare a acestui muzeu. Păi când este așa, când se va vizita, să spui și mie că să venim acolo, să filmăm, facem poate și un vlog. Probabil că o să facem muzeu. Cu siguranță, o să ne aliniem cu celelalte muzee din Târgu Jiu pentru Noaptea Muzeelor și poate o să mă scriu și eu la voi la un curs să mă învățați cum să intru în curbe să nu mă derapeze mașina. Da, punem la punct baza sportivă și o facem cât se poate de oficial. Pe de altă parte, iar din ce am văzut la nivelul județului Gorj, sunt două asociații sau au treabă una cu alta. Asociația Raiderii și Asociația Clubul Sportiv Raiderii. Da, asta vă ziceam că bazele au fost puse în anii 2000, s-a început, președintele nostru Șerban Vasile, alături de membrii din perioada respectivă, au construit mașini, au început să organizeze competiții sportive. Toată chestia s-a întâmplat așa pe prietenie până în 2006. În 2006 a luat ființă Asociația Raideri, prima asociație, iar competițiile ce au urmat au fost organizate de Asociația Raiderii ca și formă legală. Asta s-a întâmplat până în 2014. În 2014 am simțit nevoia și vă ziceam de pasul pe care l-am făcut la nivel național și atunci a fost nevoie de un alt club care să aibă certificat de identitate sportivă, sub care putem să participăm la nivel național ca și club, adevărat, club ca și Pandurii Târgu Jiu. Apropo de asociație, ar trebui să spunem că în această perioadă lumea vă și poate ajuta cu acei 3% pe formula 230 și să spunem și de lucrul acesta. Din păcate, alături de partenerii noștri, deși foarte puțini în Târgu Jiu consideră că automobilismul trebuie încurajat cumva. Scuze-mă că te întrerup. La noi, în Târgu Jiu și în județul Gorj, mașinile nu trebuie, m-am bălbăit, mașinile nu trebuie încurajate, Brâncuși nu trebuie încurajat, nimic nu trebuie încurajat la noi. Cluburile sportive nu trebuie încurajate, la noi nimic nu trebuie încurajat. Da, automobilismul, asta vă ziceam că prin prisma sportului aduce un mare beneficiu municipiului Târgu Jiu și județului Gorj, dar pe parte socială poate avea mult mai multe conotații. 100%. Și putem contribui activ și foarte mult la siguranța pe drumurile publice prin aceste cursuri care le-am putea face în anumite condiții. Și cu siguranță multe din problemele actuale ar putea fi înlăturate. Din punct de vedere cultural, că suntem la o emisiune de cultură, putem veni cu acest muzeu unde noi ca și asociație putem expune un număr de 40 de mașini și v-am zis multe alte echipamente și istorie și documente și foarte multe palmares, și ați avea nevoie de un spațiu mare decât ce aveți în... Ar fi nevoie de un spațiu mare pentru că avem foarte multe de expus. Și istoria e cu noi, cumva, dacă istoria e la Târgu Jiu, de ce să nu aibă toată lumea acces la ea? Aveți o istorie de, dacă calculez eu bine, poate calculez greșit, 22 de ani. 22 de ani, da. E ceva. Da, și asta vreau să vă spun, că muzeul ăsta este un muzeu de noutate, da, muzeu retro. Sunteți cele mai vechi ONG-uri printre cele mai vechi ONG-uri din Gorj. Că cam prin perioada aia au început să se formeze ONG-urile. Da, suntem unul dintre cele mai vechi ONG-uri și un ONG care s-a bazat foarte mult pe partea de voluntariat, pentru că
cel puțin în primii 15 ani ne-am bazat 80% pe bugetul din buzunarul propriu și a fost o activitate de voluntariat continuă. Adică nu ne-am lăsat, ne-am apucat peste 2 ani. Noi chiar am simțit pentru acest sport. Chiar suntem pentru Târgu Jiu și pentru județul Gorj. Cât te costă această pasiune, dacă poți să spui? N-aș putea să zic, cumva costurile sunt variabile, dar te costă destul de mult. Că discutam acum câteva zile cu un prieten care merge la concursurile de tenis de masă și pe el o etapă îl duce... O etapă îl duce 2000 de lei, eu spun că la automobilist duce mai mult. Te întrebam în prima parte a emisiunii, dar n-am mai apucat să răspundem. Aveți 22 de ani de experiență, da? Da. Și v-ați plimbat mult prin țară. Da. Dacă ar fi să faci o comparație față de ce este în Târgu Jiu și ce ai văzut, nu știu, o anumită zonă din România, ce aduce din zona respectivă la noi în Târgu Jiu, din punct de vedere al acestei asociații și acestui sport? Uite, ceva de genul. Am văzut acolo lucrul ăsta, mi-a place, am văzut... Acum nu că sunt subiectiv, dar ce se întâmplă la Târgu Jiu este apreciat de toți prietenii și toți piloții din rallycross din România. Noi la Târgu Jiu nu am organizat decât rallycross pentru că pentru alte sporturi ne trebuie cumva schimbată infrastructura. Este foarte apreciată etapa de la Târgu Jiu, este foarte apreciat traseul de la Târgu Jiu și cred că Târgu Jiu e printre primele locuri ca și dorință când cineva se gândește la rallycross. Deci este foarte bine ce se întâmplă la Târgu Jiu. Am înțeles. Dar este bine, odată pentru că ne ajută terenul. Terenul este zona foarte bună. Foarte spectaculos. Și odată echipa noastră care depune toate eforturile omenești și poate și mai mult. Cât de mare e echipa aceasta voastră? Membrii activi sunt undeva la 30 și piloți sunt undeva la 15 în momentul ăsta. Dar dacă vin și partenerii și toți cu care noi ne ajutăm, suntem 30-40 de persoane. Între membru și pilotul activ? Adică eu pot să fiu de mâine membru la voi, fără nicio problemă, dar să-l întreabă. Adică pilotul trebuie să fie neapărat membru, dar membru nu trebuie să fie neapărat pilot. Am înțeles, de asta, că nu înțelegeam. Da. Deci eu pot să fiu membru, dar să-l întreabă. Exact. Adică să fiu lângă voi, să vă susțin această asociație, să fiu lângă voi, nu știu, la competiții și unde mergeți prin țară. Da, și la evenimentele sociale, pentru că am încercat să facem și expoziții și niște competiții cumva spectacol, pentru că am încercat și ne-a ieșit. Evenimentele noastre sunt unice în România, pentru că prin amploarea lor și diversitatea lor nu se mai întâmplă nicăieri, cel puțin în România. Am avut evenimente unde am avut motociclete, automobile, baghiuri, biciclete și aerodomul Barza a fost alături de noi pe cerul de deasupra pistei și ne-a făcut un spectacol extraordinar. Cumva dacă ne-am unit și ar exista mai multe evenimente de genul, ar beneficia toți gorjenii și toți târgujenii. Exact cum spuneai în prima parte a emisiunii, prin acest sport și prin această asociație și vă oferiți și pe această cale, voi puteți aduce la Târgu Jiu, la un eveniment, cel puțin 300-400 de oameni. Oameni care stau, mănâncă, se distrează, se cazează în Târgu Jiu. Minim 400 de persoane, care stau cel puțin 4 zile. Voi când organizați competiții, vă ocupați și de cazare, de tot, le căutați la oameni toți sau fiecare? Da, cumva avem parteneri și punem în legătură cu partenerii respectivi, iar toți cei care doresc să se cazeze vor merge la... Unde le sugerăm noi sau dacă vreau să-și găsească în altă parte la alte standarde, sunt liberi să-și caute. Sunt și mulți care vin cu platforma și vin cu căsuța lor trasă. Da, ce frumos e. Da, sunt foarte mulți care sunt pentru natură și dacă scapă din București, de exemplu, vor să rămână cu rulota la baza sportivă. Frumos și asta. Și noi chiar încurajăm acest lucru și încercăm să-i facem să se simtă cât mai bine. Pe de altă parte, iar la fel, din ce am discutat cu tine, asociația a adus de-a lungul timpului foarte multe premii importante. Ați obținut foarte multe premii importante. Da, am obținut foarte multe premii sau care le-ați câștigat? Păi avem 11 titluri de campion național. Da. Am dus baghiurile de la Târgu Jiu în multe reclame care s-au difuzat la nivel mondial.
cumva și secvențe de film, pentru că am făcut acele filmări pentru o gamă mai diversificată de activități. Da. Multiple titluri la anumite competiții naționale, deci chiar avem un palmares. Păi putem să tragem o concluzie din următoarea idee. În 2016 până în 2019, Clubul Rideri a fost al doilea după Clubul Panduri. Ca și performanță. Ca performanță? Ca performanță, da, ca premiu. Felicitări! Mulțumesc! Foarte puțină lume știe de treaba asta, dar ne-am luptat foarte mult să... De asta mi-am și propus, după ce am avut acea întâlnire la bibliotecă, pe parcursul acestui an, să încerc să aduc foarte multe ONG-uri în această emisiune, să lumea să vă cunoască. Pentru că voi chiar faceți lucruri frumoase pentru municipiul Târgu Jiu, fiecare pe segmentul lui. Iar voi, prin ceea ce faceți... Da, și lumea trebuie să vă cunoască, să știe de voi. Și cei care, de exemplu, iubiți mașinile, puteți să vă îndreptați la asociație să o ajutați. Corect? Așa este. Marea majoritate a activității noastre se bazează pe contribuția fiecăruia. Noi, ca și club, avem o cotizație să fie foarte mică. Ca să fie acolo. Da, doar ca să fie. De asta invităm cei care simt pentru motorsport, cei care cred că ne pot da o mână de ajutor, să devină membri ai asociației, să se implice în acțiunile organizate de noi și de ce nu să creștem împreună, pentru că eu cred că Târgu Jiu are nevoie de latura asta de motorsport. 100% are nevoie și cred că pe lângă faptul că voi organizați aceste etape care se fac la Târgu Jiu, veniți cu aceste cursuri care trebuie să învețe primul cum să conducă. Da, este și asta un punct foarte important, dar partea de competiții sportive trebuie cumva exploatată la maxim, pentru că Târgu Jiu beneficiază de un renume la nivel național și am putea să accentuăm acest lucru. Cât de greu v-a fost să ajungeți la nivelul acesta, la nivel național? Sunt 22 de ani de muncă. Dar cât de greu v-a fost să vă impuneți, nu știu, în fața altor orașe mari din România, unde sunt alte bugete, sunt alte posibilități? Cât de greu dintr-un oraș micuț ca Târgu Jiu? Pentru prima dată am participat la o competiție, nu se auzise, de buggy în România în 2014, undeva lângă București. Membrii de atunci ai federației au fost foarte încântați și ne-au primit cu brațe deschise. Echipa de la Târgu Jiu chiar a făcut partea de regulament pe care l-a dus la federație și în anul 2015 s-a mers pe regulamentul făcut de Asociația Clubului Sportiv Rideri. Să o luăm invers. Aveți și federație? Da, chiar nu știam. Este Federația de Automobilism, care este una dintre cele mai mari federații și are și sportive. Partea asta aprinsă cu buggy. Da, este o disciplină în cadrul federației. De fapt, sunt mai multe discipline în care activează și buggy ca și clasă. Peste tot, automobilele sunt în funcție de clasă, de cilindre, în funcție de anumiți parametri. Și regulamentul l-ați făcut voi la Târgu Jiu? Pentru prima dată, regulamentul a fost făcut la Târgu Jiu. Eu fac parte din comisia de rallycross și partea de buggy cumva este reglementată... Comisia la nivel național. La nivel național, da, cumva 25% ne aducem aportul asupra regulamentului la nivel național. Adică voi, practic, acolo la nivelul federației, veniți și faceți și lucruri bune, dar vedeți și ce probleme are fiecare și încercați să vă ajutați, să vă sprijiniți. Despre asta este sportul. Uite, chiar nu știam că ești la nivelul federației. Da, și de asta vă ziceam că încercăm să facem multe lucruri. Bugetul și timpul nu ne permite atât de mult, dar cu sprijinul administrației, cu sprijinul primăriei și al Consiliului Local, sunt convins că putem duce activitatea noastră mai departe, iar Târgu Jiu și județul Gorj ar avea un beneficiu direct. Păi nu, cred că în ultimii ani a avut un beneficiu și sper să-l aibă în continuare. Da. Repet, v-am urmărit și pe pagina de Facebook, v-am mai văzut și activități. Spre rușinea mea n-am fost în zona, dar o să vin, promit, în perioada următoare. Și chiar ați adus un plus de valoare. Știu că la fel anul acesta aveți pregătite niște lucruri sau vă pregătiți de niște proiecte ca să le implementați anul acesta. Da, avem stabilite 2 competiții sportive. Una dintre ele va fi în mai, de sărbătoarea Narciselor, da, pentru că în România sărbătoarea buggy-ului în România este sărbătoarea Narciselor. Da. Toată lumea știe și atunci când am anunțat pe posturi și atunci când nu am anunțat pe posturi, toată lumea de sărbătoarea Narciselor au venit invitați, neinvitați la baza sportivă pentru că știau că se întâmplă ceva. Și eu am foarte mulți prieteni în momentul în care aud de Narcise,
prima dată vin la voi la buggy și pe urmă vin să mănânce mici și să bea cam bere. asta este ordinea, da? Și atunci o să organizăm o etapă de campionat național ca să ne bucurăm și să bucurăm cei care vin din țară de publicul nostru numeros, pentru că e una dintre cele mai frumoase, poate cea mai frumoasă etapă și poate cea mai numeroasă ca și public, ce se întâmplă de Narcise la noi. Și da, este o etapă mult așteptată la Târgu Jiu. Și cea de-a doua va fi în septembrie, va fi un spectacol, nu va fi doar despre buggy, va fi un spectacol multisport pentru oamenii din Târgu Jiu și pentru județul Gorj. Ce va îmbina acest spectacol? Va îmbina, vă zic acum, așa în premieră. Nu totul, așa ca să ne ții, dar ce poți să bine? Va îmbina un concurs de ciclism, probabil motociclete, buggy-uri, poate automobile, poate chemăm ceva invitații foarte cunoscuți din țară să facă ceva demonstrații și ceva vedete TV, nu se știe. Așa. Și sunt probabil vedete TV care practică acest sport. Ce puțin mai văd pe YouTube, mai văd oameni, sunt vedete care practică acest sport. Sunt foarte mulți care, și mulți care nu-i cunoaștem și pur și simplu ne întâlnim cu ei la baza sportivă în alte părți sau la circuit pe unde mai mergem noi sau membrii noștri se întâlnesc cu persoane foarte multe din media care vin pentru experiențe. Acum m-a folosit de ce ai spus în pauza publicitară. Chiar tu spuneai la un moment dat că ai făcut un curs cu un celebru trainer, primul din 5 din Europa. Da, este vorba de Claudiu David. Avem un prieten. Să nu acceptă pe oricine. Avem un prieten comun, cumva. Și ce a costat acel curs? Cunoștințe teoretice, cunoștințe practice și parte de circuit. O zi întreagă am desfășurat diverse activități pe circuitul de la Dâncata. Foarte tare. Cum e tu din Târgu Jiu să ajungi să fii lângă un om care este în primii 5 din Europa, cum ai spus tu, pe acest segment? Pe acest segment, pe partea de... v-am zis că este trainer la BMW Academy. Da. Nu facem reclamă acum la... Nu facem reclamă la marcă. Exact. Este ceva foarte tare, pentru că am beneficiat de niște cunoștințe ce nu le aveam și cu siguranță mă vor ajuta și pe mine și pe ceilalți membri din clubul nostru. Am participat mai mulți, am avut încă 2 juniori alături care au ajuns la un nivel foarte, foarte înalt, chiar la nivel național. Sunt foarte, foarte buni. Sper să găsim în continuare resurse să mergem acolo unde este nivelul lor. Pentru că nivelul lor este foarte înalt. Ne întoarcem la bani. Da, ne întoarcem la bani. Încă o dată vă spun, cei care iubiți acest sport și vreți să sprijiniți această asociație, aveți posibilitatea prin formularul 230. Da, este formularul 230, cei care doriți. O să-l găsiți începând de mâine pe pagina noastră de Facebook. Se poate completa, ne-l puteți trimite, de acolo facem noi ce trebuie cu el. Ceilalți puteți deveni membri ai asociației, cotizația este 12 lei pe lună, dar nu despre bani este vorba și ca ONG știți foarte bine că acolo unde suntem mulți, cumva aducem un plus de valoare lucrului respectiv. Că vorbim de plus de valoare. Voi ca asociație, vreau să subliniez acest lucru, Asociația Riderii, da? Da. Voi ca asociație vă ocupați de sport. Da. Voi ca asociație organizați evenimente. Da. Ați pus bazele și vreți să întemeiați un muzeu. Da. Dar faceți lucruri caritabile? Facem și lucruri caritabile, dar au rămas pentru noi. Am înțeles. De ce vă implicați și pe acest? Nu trebuie să spuneți, dar de exemplu tot timpul apreciez oamenii care fac astfel de lucruri. Nu trebuie să spuneți pe cine sau pe ce ați ajutat. Dar din bugetul ăla al vostru mic, faceți și lucruri caritabile. De ce faceți lucruri? Am încercat să ajutăm niște copii. Cât am putut noi, am strâns mână de la mână, toți prietenii cunoscuții noștri, colegi de serviciu, un grup care s-a mărit foarte, foarte mult față de targetul inițial și facem asta pentru că așa simțim. Și pentru că automobilismul cumva îl consider un sport nobil și un sport care poate aduce beneficii nu doar pentru cel care se simte bine la volan, ci și pentru cei care sunt pe lângă, cei pasionați și tot ce derivă din chestia asta. Bine, că până la urmă, ce vorbeam și prima parte a emisiunii, în momentul în care ne urcăm în mașină, trebuie să învățăm să respectăm. E prima condiție. Da. În orice sport. Apropo, uite că profit de ocazie, că probabil vorbim tot de educație. Ești șofer. Mă uit pe YouTube că văd tot felul de multe ori șoferi care ia peste picior poliția rutieră când sunt opriți în trafic. Ce părere despre șoferii aceștia?
Nu știu, cred că legile sunt prea permisive. Știi că sunt șoferii cu camera, domne, filmez tot în condițiile în care... Da, cumva sunt oameni care văd gunoiul din ochii al cuiva și nu-l văd pe cel din... Probabil că ar trebui să fim foarte bine pregătiți ca șoferi ca să putem trage apoi de haina cuiva că a greșit sau că ți se pare ție că nu face ce trebuie. Și mai profit de... Suntem la finalul emisiunii, colegul Edin face... Că emisiunea suntem la final. O să mă adresez două întrebări. 2 minute, Edin, mai mă lași pe mine, te rog frumos. Ce părere ai despre șoferii care se urcă băuți la volan? Consider cum trebuie să educăm pe acești oameni? Consider că legile sunt prea blânde pentru asemenea speță. Din propria ta experiență, ce faci cu acești oameni care se urcă băuți la volan? Ar trebui niște pedepse mai drastice. Pentru că nu numai că se pun în pericol pe ei, ci pun în pericol o societate întreagă. Un șofer care se urcă dintr-o parte a orașului până în cealaltă a orașului interacționează poate cu sute de mașini. Oricare dintre cei care se întâlnesc cu el sunt un potențială victimă. Și atunci consider că niște pedepse mai drastice nu ar strica deloc. Mi-a venit o idee de emisiune, că până vorbim de cultură. Poate o să ne urcăm o dată într-o mașină, tu la volan, eu în dreapta, colegul ei din spate, și mergem și filmăm prin Târgu Jiu. Și să ne spui tu, uite, șoferul acesta a greșit, aici ar trebui făcut așa. Aș putea să fac asta în fiecare zi. Ai fi dispus să facem astfel de emisiune? Sigur că da. Gata. Și acum că suntem la finalul emisiunii, vreau să le spui celor care se uită la noi, încă o dată, ce trebuie să facă să vă ajute pe voi. Deci formularul 230 și să devină Există membri. formularul 230, Asociația Rideri pe Facebook, se va găsi formularul acolo, completăm formularul, ne-l trimite scanat și de aici ne ocupăm noi. Sau puteți deveni membri, la fel, o solicitare pe Facebook sau la numărul de acolo, vă trimitem formular, prima ședință sunteți alături de noi. Cristian, îți mulțumesc frumos că ai acceptat această invitație. Și eu vă mulțumesc de invitație. Și chiar vreau să facem o emisiune în trafic. Facem. Mulțumesc frumos. Mulțumesc. Vă mulțumim că ne-ați venit și în această seară. Începând cu această emisiune, vom aduce pe parcursul acestui an și membrii unor asociații din județul Gorj, pentru că trebuie să-i cunoaștem. Sunt asociații care fac ceva pentru comunitatea noastră, sunt asociații care merită să le cunoașteți. Până data viitoare aveți grijă de voi și noi ne vom vedea miercurea viitoare, început cu la 19, pe Accent TV. La revedere!